Până, dragii mei, haideți să întrebăm pe stăpână dacă are ceva de mâncare. Stăpână, ai ceva de mâncare, că mi-e foame. Da, chiar. Haideți să-ți dau. Bine, haideți să-i dăm. Aici, ia, mănâncă. Bravo. Mersi, mersi, atât de bun. Îți mai dau? Da, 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 da. Mai vreau. Atunci, ia. Ura, vai, da, e atât de bun. Încearcă să nu mai dai pe jos, bine? Nu pot, e prea bun. Nu mai mi-e foame. Uite, haideți să facem la câți abonați sau like-uri ai vrea să mănânci tot din farfuria aia. Să mă gândesc. La 200 de abonați cred că voi mânca. Bine, haideți să facem 200 de abonați ca să mănânce Aki. Și like-uri. Like-uri, hai să facem... La like-uri nu pun limită. Ok, haideți să facem, cum a spus Aki, 200 de abonați și la like-uri n-a pus limită. Ne vedem data viitoare. Pa, căței!